Stați puțin. Vreau să înțelegem aici afirmația lui Maria e ceva grozavă. Maria credea că Iisus e mort. Corect? Maria, ca să vă spun așa pe direct, îl face pe Iisus Domn al vieții ei, chiar și mort. Noi avem un Iisus viu în vecii vecilor. Este Domn al nostru? Maria, chiar și mort. Maria credea că Iisus e mort și cu lacrimi în ochi se uită în mormânt și vede cei doi îngeri și îngerul întreabă: de ce plângi, femeie? Plâng pentru că l-a luat pe Domnul meu. Ăsta e plânsul adevărat care îl aduce pe Dumnezeu în viața ta, în familia ta, în biserica ta. Maria n-avea nevoie de vindecare. N-avea nevoie nici de bani, n-avea nimic. N-avea nevoie ca să intervină Dumnezeu în ea. Nu, ci Maria avea nevoie de Domnul ei, chiar și mort. Atunci tu când îl cauți pe Dumnezeu din toată inima, Dumnezeu nu mai poate. Ascultați-mă bine, în momentul când femeia aceasta a declarat că l-a luat pe Domnul meu, Dumnezeirea nu mai a rezistat și Iisus s-a prezentat în spatele ei. Ăsta e plânsul adevărat care îl aduce pe Dumnezeu în viața ta, nu plânsul acela de crocodil. Am fost învățat în copilărie, lasă că plânge cu lacrimi de crocodil. Și eu n-am știut, eu am crezut că se referă la gabaritul, la mărimea lacrimilor. Așa am știut, așa am gândit eu. Până când am studiat și de fapt, știți, dragii mei, că în momentul să-și face crocodilul prada, se apropie de pradă, îi scapă niște lacrimi. Adică plânge pentru pofta lui. Înțelegeți? Noi de multe ori plângem pentru ceea ce vrem noi. Dar Dumnezeu vrea altceva de la noi. Înțelegeți? Maria nu avea nevoie de vindecare. N-avea nevoie nici de bani, n-avea nevoie ca să intervină, n-avea nevoie Maria să o ajute la examen, n-avea nevoie Maria să o ajute la un business. Maria avea nevoie de Domnul, chiar și mort. Noi avem un Domn viu în vecii vecilor. Glorificat să fie Domnul. În momentul acela când Maria declară lucrul acesta, că plânge din cauza că l-a luat pe Domnul, Domnul Iisus nu mai rezistă și ajunge în spatele Mariei, să uită la Maria și Maria zice: pe cine cauți? Întreabă Domnul. Maria nu îl știa pe Domnul? Știa că e Domnul? Credea că e grădinar. Fiți foarte atenți, că în seara asta nu vă scap. Este o lecție adevărată cum trebuie noi să-L căutăm. Maria credea că e grădinarul. Auziți, fiți foarte atenți. Pe cine cauți? Și Maria zice: auzi, Domnule, dacă l-ai pus undeva, spune-mi. Spune-mi unde l-ai pus, că eu mă duc să-l iau. Și mort îl vreau. Auziți-mă. Vă dați seama? Maria avea nevoie de Iisus chiar și mort. Auzi, dacă l-ai pus undeva, nu trebuie să ne aduci. N-am pretenția asta. Și în ziua de astăzi, de la o zi la alta, pretențiile la noi cresc. Dacă nu mă bagă în seamă, nu vin la biserică. Dacă nu mă pune la predică, nu vin. Dacă nu mă pune la cântare, nu vin. Dar pentru cine vii? Nu vii pentru Domnul? Maria, femeia aceasta, n-avea nimic, n-avea nicio pretenție și chiar și mort îl dorea pe Iisus. N-am nevoie să mi-l aduc, spune-mi unde e, că eu mă duc să-l iau și vreau să-l ung unde lemn, să-l păstrez cât mai mult, că asta era în mintea lui Maria. Plânsul care îl aduce pe Dumnezeu în viața noastră și plânsul care îl aduce pe Dumnezeu din familiile noastre este acest plâns. Sincer, mă veți căuta și mă veți găsi. Niciodată să nu îl puneți pe Dumnezeu, că dacă Tu, Doamne, o să vindești, dacă Tu, Doamne, știți, vă spun după acum, Dumnezeu ne cunoaște pe toți. Ați auzit? Dumnezeu ne știe pe toți. Noi nu putem jongla cu Dumnezeu. Uitați-vă la mine. Dacă ați auzit vreodată
vreun păstor. Eu am avut momente în viața mea în care am crezut că am înnebunit. Asta e realitatea. O parte din copiii mei sunt prezenți aici. Când medicii nu au putut să dea un diagnostic la soția mea care e prezentă aici, în care au zis, n-am to do job Iisus, mai poate, pentru că orice tratament nu primea corpul. Și n-avea voie să stea în picioare. Și în momentele acelea, dragii mei, eu l-am văzut pe Dumnezeu colucrat prin mine, cum citiți în Faptele Apostolilor. Vă spun drept. Aici e martor fratele Ștefan Tremțan, am mers cu el în lucrarea Domnului atunci. Știți că mă apuca groaza când veneam acasă? Știți că mă ridicam la amvon și eram decuplat de la problemele de acasă? Parcă spuneam! Am fost cu Manu Negra la Luca Spriei, la o seară de evangelizare, pe 21 mai. Și Dumnezeu așa a lucrat extraordinar. Nu s-a programat nimic. Și Manu Negra știa că la era e la pat. Ce mă, Petre, tu nu ești sănătos. Tu zici cu ei rasmă. Tu parcă n-ai nimic acasă. Dar am avut momente în viața mea, atunci, în perioada aceea, când veneau frații acasă la mine, să mă ducă la evangelizare. Cum ar veni fratele Cristi cu băieții. Și eu stăteam pe genunți, în fața copiilor mei. Petru avea doar 3 luni de zile, ceilalți 12, 13, 16, 17 ani, ceilalți 4 stăteau pe canapeaua. Și plângeam în fața lor și întrebam dacă m-am dus să predic. Copiii plângeau, zicea, du-te, tată. Cum adică eu să stau la dispoziția lui Dumnezeu și rugăciunea a mea, în dreptul familiei mea ascultată? S-a întâmplat? Când am venit de la Luca Spriei, am ajuns până la 4 dimineața acasă, copiii dormeau, soția în dormitor, am zis să nu fac gălăgie. Am deschis și soția era trează. Și a zis către mine, cum a fost în seara asta? Era dimineața 4 dimineața. N-am avut curaj, frate Cristi, să-i spun că Dumnezeu a lucrat. Mă fă frică. Știți ce greu e ca un slujitor să intre în mediul lui Dumnezeu? Nu e ca și ăla care vine numai la biserică să bage de vină, vă spun eu. E diferit. E grozav lucru să vezi că Dumnezeu lucrează prin tine, dar la tine în casă arde, la tine în casă e durere, la tine în casă e încercare, e grozav. Nu mai știam ce se întâmplă cu mine. Și am spus la soția mea, bine. M-am dus la baie, m-am pregătit să dorm. Și soția a zis că mine, hai te rog frumos aici lângă pat. M-a prins la mână și a zis, dragă mea, eu aseară mă rugam pentru tine. Vreau să-mi spui cum a lucrat Dumnezeu. Gata am fost. Și am început să-i spun. Am început să-i spun că Duhul lui Dumnezeu m-a ridicat după genunchi și m-am dus la o tânără la până, am pus mâna pe capul aia și am zis tot Domnul dus. Întrebați-vă, mă, nu e aceea vreau. Și povesteam. Și soția plângea. Dar după aia mi-a pus o întrebare nevastă mea, că nu vreau să mă aud cât trăiesc. O zis soția, eu cred că Dumnezeu lucrează prin tine. Tu ești un om special. Dar oare de ce nu-ți ascultă Dumnezeu rugăciunea în dreptul meu? Știți cum am primit întrebarea asta? Ca și cum ar fi lovit cu un paros în cap.
N-am avut aer. Aveam așteptat să ies afară, pe treți, și am început să plâng ca și David altă dată și să zic, până când, Doamne, zăbovești să te înduri de mine. Știți, dragii mei, de multe ori nu-i cum gândim noi. Exact ce spunea fratele Dani, Dumnezeu ne probează. Și mergeam în lucrarea lui Dumnezeu. Copiii ziceau, du-te, tată, nu mai știam, mă duc, eu predic de Dumnezeu, eu predic de Dumnezeu că vindecă, eu predic că Dumnezeu e puternic, dar la mine până în ultima weekend, în primul marți de iunie, dimineața la 8 copiii erau la școală, Petrișor era în dormitor, în pătuț, soția era la spital, o băgat într-o cameră singură. O ținea aparate, perfuzii. Și dimineața la ora 8 și un sfert, îmi sună telefonul. Era un vas al lui Dumnezeu, un proroc din Oradea. Un frate bătrân. Și câte mine, Petre, toată noaptea mi-a arătat Dumnezeu. În dimineața asta, Iisus s-a atins de Rahel. Nu a zis că se va atinge, ci în dimineața asta Iisus s-a atins de Rahel. Și ce am făcut? Am închis telefonul. Am zis, stau în mine. Zero credință. Zero credință. Zero. Eu n-am avut credință, vă spun. A zis, omul ăsta știe cauza, vrea doar așa. Dar atât de speriat am fost că în toată speritura care am văd, dacă cumva. Știți? Am pus al pachetat. Pe Petru am sunat după taxi, n-aveam atunci mașină. Am sunat după taxi, vă dați seama cum am văzut taximetristul cu copilul în brață, tremuram ca și câinele la vaccin. Deci, în toate echipele tremuram. Și că de mine unde? Zic, tu mă reapri la matern. Când am luat matern, cu copilul în brață, eu să scop bani să plătesc. Nu te niciun bani, du-te cu Dumnezeu, te osci. Cu Dumnezeu m-am dus, vă spun drept. Tremuram tot și plângeam. Am urcat la etajul 1 și în momentul când am deschis ușa la salon, patul era acolo. Eu n-am avut credință. Vă spun, înaintea lui Dumnezeu, zero credință. Zero. Eu când le aud pe unii că vorbesc de credință, îi zic, tu ești Avram, pe vârful muntelui. Lot zicea că își chinuia sufletul. Acolo în groapă e mai greu, vă spun eu. Eu n-am avut credință. Am deschis ușa, patul era acolo. Vă puteți imagina, cu copilul în braț am deschis ușa mai tare și în fața geamului, soția mea era în picioare, se ruga Domnului. În momentul ăla am căzut pe genunchi cu copilul în brață și m-am dus până la pat în continuu și îmi ceream iertare de la Dumnezeu. N-am putut nici măcar să-i mulțumesc la Dumnezeu, dragii mei. I-am cerut iertare și am zis, Doamne Dumnezeule, de atâtea luni am cerut să intervin. De atâtea luni am încercat și nu mi-a vorbit Dumnezeu pe niciun proroc, tot chinul care l-am avut. Niciodată! Abia așteptam să mă duc într-o biserică unde este proroci. Și Dumnezeu nu vorbea nici cum. Nici de mine, nici de rău. Soția mă întreba, ți-a vorbit Dumnezeu? Nu! Dar în dimineața aia Dumnezeu a vorbit. Și eu n-am crezut. Știți ce vreau să scot în evidență? Este că atunci tu când îl cauți pe Dumnezeu și nu pui condiții la Dumnezeu, Dumnezeu intervine. Când Maria l-a căutat pe Domnul, nu l-a căutat că trebuie să o vindece, nu l-a căutat pe Domnul că să o ajute la nu știu ce. Maria credea că Domnul e mort, dar îl dorea și mort. Noi avem un Iisus viu în vecii vecilor.
Pentru că în versetul 9 din capitolul 20, cuvântul spune că tot nu pricepea că a treia zi trebuia să învie. Nu credeau niciunii că a înviat Iisus. Femeile s-au dus și ele la mormânt cu uleiul, cu bitoanele cu ulei, dar s-au dus prea târziu. Pentru că habar nu a avut când Domnul i-a spus, când s-a spart vasul, femeia aceasta m-a uns mai dinainte. Și Dumnezeu ne vorbește de atâtea ori și habar să avem, pentru că intră într-o ureche și iasă până alta. Petru și Ioan merge la mormânt din curiozitate. Cum au plecat, așa au venit. Domnul nu e aici, Domnul e prezent aici și Domnul era prezent și acolo. Dar cuvântul lui Dumnezeu că Petru și Ioan s-au întors acasă. Și Maria a rămas lângă mormânt. A rămas plângând și îl căuta pe Domnul ei. Chiar și mort. Cum îl căutăm noi pe Domnul? Vă veți căuta și mă veți găsi dacă vă veți căuta din toate inima. Dar atunci când Domnul s-a prezentat în spatele Mariei, Maria credea că e grădinarul, Maria a crezut că l-a luat pe Domnul și l-a pus undeva. Maria nu a avut pretenții, cum avem noi de multe ori. Maria a zis, nu contează, spune-mi unde l-ai pus, chiar și mă duc să-l iau, să-l îndor, să merg, să-l păstrez tot mai mult. Și în momentul acela, Domnul îi spune pe nume Mariei. Știți ce vreau să înțelegeți? Că eu mai am auzit eu din astea multe. Ascultați-mă bine. Când Domnul îți spune ție pe nume cu adevărat, tu nu mai umbli cum vrei. Când îi aud, păi știi ceva, eu așa, însă așa, cu dreapta, cu stânga, cum să fac cruce? Că eu mă minunez. Dragilor, când Dumnezeu îți spune pe nume, tu nu mai ești cum ai visat acum 20 de ani, acum 50. Că nu spun mai mult. Când Domnul spune pe nume, cuvântul lui Dumnezeu spune că când i-a spus pe nume lui Maria, Maria nu a stat indiferentă. Spune cuvântul că s-a aruncat la picioarele Domnului. Cu totul. Nu când au avut vreme. Am mai zis-o de multe ori. Ne înșelăm, ne mințim pe noi, că pe El n-ai cum să minți. Avem impresia că îl cărăm pe Dumnezeu cum vrem noi. Total fals. Dumnezeu e Dumnezeu. Dumnezeu e suveran. Dar atunci când Dumnezeu îți spune pe nume, tu te dăruiești total Domnului. Știți că v-am spus, nu mai știu, ieri, nu mai știu când am zis că eu rar predic despre har. Până acum, invitat în biserici, când nu-mi convenea că Dumnezeu mă invită, îi băgam predica despre har și garantat nu mai mâncă. Pentru că știți de ce? Noi am fost învățați să luăm din har doar ce ne convine nouă oameni. Dar eu nu ca Pustan. Pustan e mic, vă spun eu aș inventa al doilea botez. Te-aș boteza și după 6 luni de zile te-aș scana. Și zice, nu, știi ceva, mai o dată botezul. Dar cum că l-am făcut? Nu, frate, te caut. Dacă e pormoneul cu tine când îl botezi, că tu te-ai botezat, dar pormoneul e a tău, casa e a ta, mașina e a ta, că pe unii i-aș boteza și în Vietnam, acolo mare, cu casă, că Isa Domnului, dar casa e a lor. Nu-i ciudat? Păi, dragii mei, vă spun eu, Dumnezeu, prin harul Lui, ne-a dat, a făcut tot, corect? Acum, dacă noi beneficiem de harul Lui Dumnezeu, atunci tot ce avem este a Lui. De-aia spus eu că legea e mai ușoară. Prea-iubiții Domnului, atunci când Domnul îți spune pe nume, tu te dăruiești total. Dar nu numai atât. Asculți. O ascultat Maria de Domnul. Du-te și spune-le. Du-te și spune-le. Mergeți și spuneți că avem un Dumnezeu viu. Un Dumnezeu care a înviat. Un Dumnezeu care a primit moartea. Un Dumnezeu care este cu noi. Asta trebuie să vadă. De la o zi la alta parcă ne amestecăm. Azi nu mai este diferență. Eu vă spun. Eu știu ce zic. Eu vorbesc din propria experiență și am habar de Biblie. Și sunt realist în vremurile care trăim.
Nu sunt naiv. Din cauza asta, de multe ori se pare că sunt prea direct. Nu. Dar este vremea să schimbăm priza. Să face scurt circuit. Că degeaba chemăm pompierii când casa e flăcă. Că noi putem schimba priza. Este vremea să ne uităm la noi. Și așa cum în seara asta am auzit că plânsul adevărat este acest plâns al Mariei, care l-a căutat pe Domnul, fără să aibă nevoie să intervină în viața ei. Dar l-a căutat pe Domnul chiar și credea că e mort și l-a făcut Domnul al vieții ei mort. Ce mare diferență! Noi avem un Dumnezeu viu în vecii vecilor și de multe ori parcă nu El e Domnul nostru. Dar nu numai atât. Maria, declarația Mariei față de îngeri este o lecție pentru noi. Dumnezeu nu mai putut. Acum să vă întreb. S-a ținut de promisiune Domnul ce i-a spus lui Maria? Du-te, spune-le că am înviat și că vin. Atunci când Dumnezeu promite, El țățâie de cuvântul ca om. Când Dumnezeu promite, El vine. De aia, în seara aceasta, orice ar fi, să nu cedeți. Căci promisiunea lui Dumnezeu este că El vine. El vine în viața ta, vine în familia ta. Poate sunteți aici părinți care spuneți, Doamne, vreau să mă rog pentru copiii mei. Mă rog pentru nepoții mei. Mă rog pentru strănepoții mei. O puteți face în seara asta. Vreau să mă rog pentru părinții mei. Este mare har. Că noi avem un Dumnezeu viu. Și atunci când Domnul se prezintă, El îți face așa. Pace vouă. Pace vouă. Dar ciudat că acolo scrie că ucenicii erau cu ușile închise, erau happy. Făcea stărință după Duhul Sfânt? Nu, vă spun eu, nici nu se ruga. Erau fricoși din pricina iudeilor, cu ușile închise, și Domnul se prezintă în mijlocul lor. Vă dați seama atunci când valurile mai mari, Domnul se prezintă și zice, pace vouă. Asta spunea fratele Dan, că atunci în furtună să poți să-i mulțumești lui Dumnezeu. Greu. Și Domnul spune, pace vouă. Este o cântare veche, nu știu dacă o găsești pe computer, să ai pace în mijlocul necazului tău. Vreau să cântăm cântarea asta. Este o cântare veche. Nu știu, o știi, Cristi? Ia acordeonul. O găsit, nu? Să ai pace în mijlocul necazului tău. Cum începe? Așa. Vedeți? Fiți foarte vedeți ce frumos e cântarea asta. O ce har să știi că Domnul te iubește, o ce har să știi că ești în brațul Său. Chiar când simți că tot în jur se prăbușește, tu să ai pace în inima ta. Ce ziceți? Vreți să cântăm cântarea aceasta? Nu am propus-o, n-am discutat-o cu Cristi. Voi o știți cântarea? Haideți aici. Dragii mei, în următoarele momente vreau să cântăm cântarea aceasta și, așa cum s-a spus, vreau să facem o rugăciune și să facem ungere cu lemn. Cântăm cântarea aceasta și în timpul cântării, dacă există cineva care are nevoie de ungere cu lemn,
eu cobor jos, să vin aici în față, ne rugăm, cu toată biserica stă pe loc, care vreți să cântați, cântați, care vreți să vă rugați, vă rugați, nu-i păcat, vă garantez. Doar, așa cum se spune aici, fă-o din toată inima. Popoare, în orice vreme, vărsați-vă inimile. Doamne ajută! Ne ridicăm pe picioare și în timpul cântării putem să ne rugăm. Să știi că Domnul te iubește. Și dacă cineva orice har, să știi că ești în brațul său. Iar când simți că tot în jur se prăbușește, tu să ai pace în inima ta mereu. Să ai pace în mijlocul necazului tău, să ai pace, că tu ești Fiul de Dumnezeu, în cei din jur te vor privi cu pacea ta, îi vei uimi, de pace vei birui. Să ai pace în mijlocul necazului tău, să ai pace, că tu ești Fiul de Dumnezeu, în cei din jur te voi privi cu pacea ta, îi vei uimi, îi plin de pace vei birui. Orice har, să știi că Domnul te iubește. Orice har, să știi că nu îi aparții. Și să simți în orice zi când-ți dăruiește. Când treci prin necaz, pace și bucurii. Să ai pace în mijlocul necazului tău, să ai pace, că tu ești Fiul de Dumnezeu, în cei din jur